Foarte greu a fost să fac introducerea, să gândesc introducerea pentru acest clip. Vorbim despre parabeni. Sunt parabenii cancerigeni. Sunt parabenii niște ingrediente pe care trebuie să le sărim din cosmetice. Trebuie să ne ferim de parabeni. Ce trebuie să credem până la urmă despre parabeni? Ei, chestia asta deschid o serie nouă pe canalul meu de YouTube. Sub acea etichetă Skincare Mafia pe care am folosit-o o perioadă, poate pentru subiecte un pic așa mai funny. De data aceasta intrăm pe niște subiecte mai serioase. Aveam 26-27 de ani când am auzit pentru prima dată discuțiile acestea în zona cosmeticelor. Parabenii nu sunt buni, am văzut la un moment dat într-un magazin niște produse pe care scria parabens free și am rămas gen... Ok, ce sunt în primul rând acești parabeni? Ce vreau să vă spun este că pentru acest clip am cerut părerea mai multor profesioniști în domeniu, oameni din diverse zone, dar și m-am documentat pe cât mai multe site-uri posibile. Am căutat și articole așa mai ușurele de digerat, dar am intrat și pe site-uri pe care vă spun sincer că am... Înțeles mai greu informația, dar cât de cât am trecut pe acolo, măcar să nu spun că nu am fost. Vreau înainte să intru în subiect să le mulțumesc celor care mi-au trimis păreri sau surse pentru acest clip. Vreau să-i mulțumesc Simonei, una dintre abonatele mele, care mi-a trimis un link foarte interesant, www.cancerenvironnement.ro. O rubrică foarte mare acolo despre parabeni. După aia... Am vorbit puțin și cu Dana Bratu, care mi-a indicat un clip de-al ei, unde ea deja și-a spus părerea despre parabeni. Am vorbit cu doamna doctor dermatolog Carmen Pop, care și ea mi-a lăsat o părere, o să vedeți, o să folosesc informațiile de la fiecare persoană care mi-a transmis foarte multe informații și păreri. Dr. Georgiana Gheba, și a un tânăr dermatolog care mi-a lăsat părerile despre ce înseamnă parabeni și ce părere are fiecare specialist, pentru că asta am dorit să primesc ca feedback, nu pur și simplu chestii teoretice pe care până la urmă le putem găsi pe internet sau într-un dicționar. Am vrut să văd din perspectiva fiecărui profesionist din domeniu care treabă cu parabeni. La fel, doamna doctor Georgiana Bud și ea mi-a dat părere, doctor Ilina Rotund, Deborah Tentiș, pe care o știți de pe YouTube, care este farmacist. Mai am păreri de la, din partea echipei Farmec, Mariana Schenker, inginer chimist în departamentul de cercetare la Farmec S.A., și am și părerea unei cosmeticiene cu experiență, Adriana Enescu, pe care o găsiți pe YouTube și pe ea și pe blog eSkin. Așadar, sunt multe, multe informații aici, dar hai să pornim ca la școală, de la abecedar. Să știți că acum regret că nu am învățat mai multă chimie. Mi-aduc aminte că la un moment dat, prin clasa 7-a, profesoara de chimie m-a curtat așa puțin să merg și eu la Olimpiada de Chimie. Eu mergeam deja și la Olimpiada de Română, unde mă implicam destul de mult și am zis nu mai pot să merg și la o altă Olimpiadă. Ei, uite, acum îmi pare rău, pentru că poate dacă aș fi învățat mai multă chimie, eram capabilă să vă dau mai multe informații. Și numai că să vă dau mai multe informații, dar poate să le și explic din perspectiva mea. Despre parabeni, cred că e o întreagă... body bum bum bam, ca să zic așa, pe internet. Există foarte, foarte multe articole, discuții, controverse, păreri, producători care cred în parabeni, producători care nu cred în parabeni, oameni care au senzația că parabenii fac cel mai rău lucru de pe planetă în compoziția cosmeticelor, dar nu numai, pentru că o să aflăm împreună că, sau probabil că unii dintre voi știți, că parabeni nu sunt doar în cosmetice, ci și în multe lucruri pe care le băgăm în gură, pe care le mâncăm. O să ne lămurim dacă această etichetă paraben free pe care o vedem din ce în ce mai mult pe cosmetice este neapărat o garanție că acel produs este mai bun, este mai sigur pentru sănătatea noastră. Să încep clipul să vă arăt cu ceva poate nu foarte frumos. Aici știi că nu este ceva gunoi sau porcărie sau mai știu eu ce altceva. Este un pahar de suc de fructe făcut acum
ce ai făcut undeva dimineața în jur de ora 9, acum este ora, mă uitam, 12.39. Deci de la 9 până la 12.39 au trecut vreo 3 ore și ceva. Uitați deja cum în ce hal arată. Vreau să vă spun că dimineața era foarte apetisant, proaspăt scos de la storcători, era uniform ca așa. Nu miroase rău nici acum, hai să zicem că ar mai putea fi băut, dar e deja are un ușor miros de fermentare și evident, este foarte natural, adică este doar din pulpă de fructe care a fost stoarsă într-un storcător. Deci este cât se poate de natural, dar sincer nu aș mai bea această chestie. Ca atare, nu tot ce este natural își păstrează proprietățile pentru vreme mai lungă, așadar un suc natural făcut acum 3-4 ore, deja după acest răstimp, nu prea mai devine băubil. Asta a fost și prima mea mare întrebare pe care am avut-o undeva prin liceu, când începuseră să apară acele sucuri la cutie spuse naturale, erau acele cutii, acele cutii Tetra Pak din carton, în care găseai tot felul de sucuri colorate, foarte gustoase și așa, și despre care de tot felul de gătători spuneau, vai, dar sunt naturale. Și mi-aduc aminte de atunci că am avut așa totuși o întrebare în căpșorul meu prostuț de 15-16 ani. Păi cum Dumnezeu sucul ăla, da, eu, adică dacă eu acasă îmi fac o limonadă, pe vremea aceea nu aveam storcător de fructe, dar storceam, de exemplu, lămâie sau portocale ca să fac o limonadă, sau fratelui meu mai mic îi făceam suc de mere cu mere pe care le rădeam pe răzătoare de sticlă, le storceam în tifon și sucul, dacă nu-l bea atunci imediat în ora în care era făcut, în ora următoare deja era nașpa. Dar mă întrebam, cum reușește acest suc de mere să fie atât de limpede și de frumos, pe când sucul pe care îl fac eu acasă și care este cu adevărat natural se face nașpa doar o oră. De ce? Pentru că toate cele produse aveau conservanți. Ei, dragilor, ăștia sunt și urâții parabeni și cei pe care îi detestăm se pare atât de mult în ultimii ani. Parabenii sunt niște conservanți. Sunt niște substanțe care ajută ca un produs cosmetic și nu numai, pentru că o aflam împreună că parabenii se folosesc inclusiv în alimente și într-o grămadă de medicamente. Să văd dacă am eu aici la îndemână asta, cum se cheamă exact definiția, dar am să încep, de exemplu, cu ce ne spune Dr. Carmen Pop, care spune așa, că parabenii în produse de îngrijire, cosmetice, dermatocosmetice, medicamente. În ultimii ani, discuțiile legate de parabeni au urmat traseul deja consacrat al altor discuții din jurul etichetelor eco-friendly, GA Food, Organic Only. Dincolo de partea de marketing și trendurile actuale, trebuie să reținem următoarele aspecte. Parabenii au fost și vor fi folosiți ca și conservanți în industria cosmetică, a parfumurilor și a unelor medicamente. Studiile existente urmează trendul general al societății, unde rezultatul este dictat de trendul, argumente economice și mai puțină știință. Strict medical, orice produs sintetic, dar atenție și cele organice, au potențial alergic și toxic în funcție de concentrație. Deci și parabenii, în funcție de dozaj, sintetizare, etc., au potențial alergic și toxic. Însă trebuie menționat că în acest moment trendul de folosire a parabenilor este dat mai mult de tendințele societății, în linie cu trendurile de genul eco-friendly, organic, nemodificat genetic și mai departe. O latură deloc de neglijat în industria cosmetică este legată nu de efectul direct al parabenilor asupra organismului, și mai mult de efectul pe care, pe termen lung, la nivelul mediului, prin creșterea masivă a concentrațiilor în sistemele de canalizare cu impact dovedit pe termen lung asupra mediului. În concluzie, recomandarea de a folosi produse parabens free ține de răspunsul fiecărui organism la alergen, de argumente economice. Recomandarea mea este ca în funcție de fiecare să încercăm pe cât posibil să folosim produse cât mai naturale, însă să nu uităm avantajele unor compuși sintetici. Ce face parabenul, practic? Parabenii sunt substanțe care se asigură ca în masa acelui produs, cremă, șampon, deodorant, ce-o fi, să nu se dezvolte în primul rând neplăcutul mucegai și apoi diverse alte bacterii care nu sunt neapărat plăcute. Pe lângă dezvoltarea acestor bacterii care se zice că poate nu ne-ar deranja, s-ar degrada efectiv consistența produsului și calității lui. Ca atare, nu știu, mă gândesc o cremă cu acid hialuronic, cu vitamina E, cu mai știu eu ce, dacă nu ar avea acești conservanți, toate acele substanțe din interior nu s-ar mai păstra în starea în care sunt ele. Cum arată parabenii, formula lor chimică, dacă vă spune ceva, pentru că mie nu îmi spune absolut nimic, este aceasta. Ei sunt practic un grup de compuși sintetici
care arată cam așa. Hai să vedem de câte feluri sunt. Mai avem aici o altă definiție. Parabenii sunt o familie de produse chimice utilizate în mod normal ca și, ca și produse de conservare, care previn creșterea mucegaiului sau a bacteriilor în cosmetice. Sunt utilizate în produse de hidratare, make-up, produse de îngrijire a părului și produse de bărbierit. Și dacă vreți să-i recunoașteți mai ușor pe etichetarea produselor cosmetice, sunt aici 4 feluri, să vedem dacă reușesc să... Dacă nu, am să inserez chiar aici deasupra, am să inserez poza. Metilparaben, etilparaben, propilparaben, butilparaben, izobutilparaben. Știu că unii au legături mai scurte și unii legături mai lungi. Probabil acele legături care se formează în formulă, nu știu să vă spun mai mult, că nu sunt, nu sunt chimist. Și cam asta ar fi. Mai luasem aici și un pic schema pielii, ca să vedeți voi un pic strict epiderma, practic stratul pe care ajung produsele cosmetice, fie cu paraben, fie fără paraben, dar în cazul nostru trebuie să vorbim despre paraben, câte straturi sunt și practic cu câte, să zicem, bariere ar trebui să aibă de-a face și acești parabeni. Mai am aici un feedback dat de Georgiana Gheba, care este și ea doctor dermatolog. Georgiana ne spune că în ultimul timp parabenii au fost cumva puși la zid și multe branduri de dermatocosmetice au înlocuit cu o altă formă de conservare, pentru că, da, trebuie să spunem, parabenii, chiar dacă au fost considerați nocivi de către unii producători, până la urmă cu ceva tot a trebuit să-i înlocuiască, pentru că nu poți să faci un produs cosmetic fără conservanți. Dar doar pentru că un produs este paraben free putem să stăm liniștiți? Good point! Știm oare dacă aceste alte ingrediente de conservare sunt la fel de bine cercetate ca parabenii? FDA a declarat că parabenii nu sunt un pericol, sunt safe și numeroase studii au fost făcute în acest sens. Sigur, fiecare este liber să hotărească dacă exclude din rutină sau nu, dar parabenii nu există numai în produsele cosmetice, se găsesc și în alimente, ba chiar s-au găsit și în praful din casă. Astfel că nu putem trăi într-o bulă unde totul să fie paraben free. Este decizia fiecăruia ce anume alege să folosească în materie de skincare, dar studii concludente care să demonstreze că parabenii fac rău în produsele cosmetice unde se găsesc numai într-un procent scăzut, nu există. Sigur, dacă există o alergie la parabeni, atunci aceștia trebuie evitați, dar respectivele cazuri sunt rare. Mulțumesc mult, Georgiana! Mai avem o Georgiana, doamna doctor Georgiana Bud, care spune că părerea mea este că parabenii sunt conservanți eficienți și accesibili ca preț, folosiți de aproape 100 de ani, permiși de legislațiile produselor cosmetice în lume, care nu s-au dovedit a fi periculoși pentru uzul în produsele cosmetice, deși au căpătat această reputație. Din cauza temerii formate în jurul lor, au fost înlocuiți cu alți conservanți mai noi, uneori mai scumpi, despre care știm mai puține informații referitoare la siguranța lor, neavând vechimea parabenilor. Asta este ideea, că parabenii fiind de mai multă vreme în piață, zicem, a fost timp și au fost resurse, se facă mai multe cercetări, plus a fost, you know, the real life, care ne-a demonstrat niște lucruri sau nu. Deci despre care știm mai puține informații referitoare la siguranța lor, neavând vechimea parabenilor și de cele mai multe ori cu spectre mai înguste de acțiune, ceea ce înseamnă că necesită mai mulți conservanți. Cred că produsele cu acest claim, paraben free, nu sunt nici neapărat mai bune, nici neapărat mai proaste. Depinde de produs, dar întărește și accentuează teama nejustificată de parabeni. Așa este, pentru că s-a creat o oarecare criză și o să vă spun imediat și de unde a plecat toată chestia asta. De la doamna doctor Ilina Rotund și ea doctor dermatolog, spune că din punctul meu de vedere parabenii sunt necesari pentru a asigura o formulă constantă și sigură a produselor cosmetice. Foarte important asta, constanța. Tu când iei un produs cosmetic, vrei ca el din momentul în care ai desfăcut capacul și până la ultima folosire să fie același lucru acolo, nu afectat de degradarea naturală, să zicem. Există două curente de studii, unul la începutul anilor 2000, respectiv 2010, care pun problema dezvoltării unor tulburări endocrine cu creșterea nivelurilor serice de estrogen și implicit asocierea cu cancerul de sân, care este influențat de nivelul estrogenic. Aceste studii însă nu au putere statistică și nu pot fi acceptate de comunitatea medicală. Atât autoritatea americană cât și cea europeană analizează constant literatura din domeniu și supraveghează uzul parabenilor, considerându-i în momentul de față o soluție sigură la problema shelf life-ului produselor cosmetice. Shelf life înseamnă durata de viață pe raft a unui produs. Hai să vă spun ce ne transmite și Deborah. Vreau să vă spun că link-uri către toate persoanele pe care le-am menționat o să vedeți în descrierea din căzuță și chiar vă invit
să intrați pe canalele fie de YouTube, de Instagram sau pe blogurile persoanelor pe care le citeți, pentru că veți găsi acolo mult mai multe informații care să vă ajute. Deborah ne zice așa, după părerea mea și din tot ce am citit, nu sunt dovezi care să indice că parabenii în cosmetice pot provoca iritații sau favoriza apariția cancerului de piele. Din acest punct de vedere, orice menționare de paraben free e ca și cum ai spune că pâinea nu conține apă. Nu e de niciun folos. Mi-a plăcut abordarea Deborah. Ce mai am aici? Mai am feedback-ul de la Adriana Enescu, care este cosmeticiană, care zice că parabenii sunt conservanți folosiți în majoritatea produselor, care pot produce o multitudine de boli, de la alergii și dermatite de contact până la infertilitate și cancer. Cu toate acestea, nu se poate face încă legătura exactă între ei și aceste boli. Pe etichete găsim cel mai desea sub denumirile metilparaben, propilparaben, butilparaben și etilparaben. Pe de altă parte, orice produs cosmetic care conține apă și este ampalat în cutii deschise are nevoie de un astfel de sistem imunitar, indiferent dacă sunt parabeni sau altceva. În ceea ce privește produsele pe care scrie paraben free, repet, dacă folosim produse în masă, atunci sigur au un conservant, poate mai nou și mai puțin testat. Ceea ce poate fi periculos. Ca o concluzie, conservanții, fie paraben sau altceva, se încadrează foarte bine în zicala rău cu ei, rău fără ei. Pe de altă parte ne ajută, pe de altă parte mai rău ne fac. Până la urmă, fiecare dintre noi este responsabilă pentru propria sănătate și este liberă să aleagă cum își îngrijește corpul. Există și soluții însă. Putem alege cosmetice cât mai naturale, cosmetice ambalate în sticle cu pompiță sau alegem cosmetice produse în cantități mici și doar la comandă. Da, ar fi și această variantă. Și ca să închei așa oarecum, vreau să vă citesc și răspunsurile primite de la doamna Maria Schenker, inginer chimist în departamentul de cercetare la Farmec-SA, o companie românească despre care nu cred că mai trebuie să spun, pe lângă faptul că are un laborator de cercetare în care lucrează profesioniști români de înaltă clasă, este și compania care ne produce nouă cosmeticele româncelor pe care le folosim de... nici nu mai știm de când. Și doamnei Schenker i-am adresat câteva întrebări și mi-a răspuns. Primul a fost care este rolul parabenilor în cosmetice. Mi-a spus rolul parabenilor în cosmetice este acela de a asigura protecția produselor împotriva contaminării cu diferiți germeni, bacterii, fungi și conservarea calităților organoleptice, aspect culoare, miros, care se pot modifica prin contaminare. Conservarea trebuie asigurată pe toată durata perioadei de valabilitate a produsului. Cu ce procente se lucrează în formulele cremelor, loțiunilor? Ne puteți oferi câteva exemple concrete, am întrebat eu. Și spune așa, că procentele de utilizare a parabenilor în produsele cosmetice variază după modul în care sunt utilizați, adică singuri sau în amestec de parabeni. Astfel, metilparaben și etilparaben 0,4 atunci când sunt utilizați ca și conservanți singuri sau 0,8 cantitatea maximă de paraben folosiți în amestec. Proxil, cred că paraben și butil paraben 0,14 când sunt utilizați ca și conservați singuri, respectiv 0,8 cantitate totală de paraben folosiți ca amestec. Pardon. Deci, concentrațiile acestea sigure care sunt folosite în cosmetice sunt sub 1%, după cum observăm. Pot fi parabenii declanșatori de alergii sau iritații, în ce cazuri și de ce, am întrebat eu. Temerile exprimate de-a lungul timpului legate de acumularea parabenilor în organismul uman, de reglarea sistemului hormonal sau afectarea capacităților reproductive au fost demontate constant de Comisia Europeană și comitetele sale de consultanță științifică, precum și Comisia Independentă de Evaluare a Statelor Unite sau Cosmetic Ingredients Review, care au concluzionat în mod repetat că parabenii nu prezintă un risc la adresa sănătății noastre atunci când sunt utilizați în limitele admise de legislație. La fel ca toate celelalte ingrediente cosmetice, parabenii pot declanșa alergii în cazuri izolate. Doamne iartă-mă, sunt oameni alergici la diverse lucruri. Adică sunt persoane alergice la anumite flori, sunt persoane alergice la un anumit tip de parfum, la un anumit tip de material, la un ulei de nu știu ce plantă. Dar acest lucru se întâmplă mai rar comparativ cu alte ingrediente. Alergiile apar pe fondul sensibilităților individuale ale fiecărui utilizator. Adică da, dacă tu observi că ai o alergie la așa ceva, mergi la un alergolog și îți face analizele respective și detectează că ai o alergie la anumită chestie, aia e.
Am mai întrebat eu ceva, cum arată efectiv un paraben. Sunt esteri sau săruri ale acidului pe hidroxibenzoic și pot fi reperați într-o compoziție cosmetică după eticheta produsului în care sunt descripționate toți ingredienții prezenți în produs. Iar eu am găsit o poză pe internet. Parabenul arată ca un fel de sare în prima fază. Acum nu știu dacă în laboratoare se folosește ca tare, se mixează cu altceva. Ce alternative? Există nenumărate alternative. Am întrebat eu ce alternative ar fi și îmi zice. Există nenumărate alternative de conservanți sintetici sau natural, dar fiecare poate avea avantaje și dezavantaje. Unii conservanți sintetici, introduși mai recent pe piață, au în spate o istorie mai scurtă a utilizării comparativ cu parabenii, deci efectele lor adverse pot fi insuficient probate prin studii științifice. Există și soluții de conservare naturală, de obicei mai costisitoare și rezervate produselor mai exclusiviste. Nu întotdeauna însă asigură absența sensibilizării alergiilor și iritațiilor. Corect. Legislația actuală nu permite utilizarea sintagmei fără paraben în scopuri de marketing, care ar putea denigra produsele care au în producție compoziție paraben și care sunt care sunt considerate sigure pentru utilizare cât timp respectă concentrațiile de parabeni prevăzute în limitele impuse de lege. În cazul în care persoana știe sigur că este alergică la parabeni, singura modalitate de a evita parabeni este să citească eticheta produsului. Când un producător, am întrebat eu, pune pe etichetă paraben, înseamnă automat că acea formulă este superioară unui produs care are paraben? De ce? Singura prezență sau absența parabenilor într-o formulare cosmetică nu oferă garanții asupra calității produsului, care depinde de mai mulți factori. Absența parabenilor nu conferă automat superioritatea unei formule față de alta. Deci v-am citit tot ce am primit ca și feedback din partea oamenilor pregătiți în domeniu, adică care au făcut școală pe așa ceva. Și acum hai să vă spun ce alte păreri am mai cules eu așa în timp. Mi-aduc aminte că mai ales în perioada când mă pregăteam să rămân însărcinată și așa, am avut această tendință de a renunța la produsele paraben, ceea ce de altfel am și făcut. De fapt a fost perioada când eu am descoperit cosmeticele bio. Ce vreau să vă spun despre cosmeticele bio este următorul aspect. Sigur că cosmeticele bio, ați văzut cum am citit și în multe dintre părerile pe care le-am primit din partea specialiștilor, într-adevăr conțin conservanți ceva mai scumpi. De aici probabil și costul ridicat al produselor bio, care explică, bineînțeles, mai multe lucruri. Însă, nu înseamnă că dacă folosești un produs bio, automat nu vei mai avea nicio alergie, nicio neplăcere. Vă dau un exemplu. Dacă ești alergic la hamamelis, hamamelisul este o plantă care pentru extractul de hamamelis, pentru unele persoane din potriva are acel efect bun, cum se cheamă, e indicat mai ales pentru pielea grasă, este ușor astringent, dă un aspect mai uniform tenului gras, ajută la reglarea secreției de sebum, așa, dar pentru unii oameni care au alergie la așa ceva este un dezastru, adică dacă își pună o cremă cu hamamelis, cât ar fi el de bio, de ecologic și de nu știu ce, face alergie. Idem cum sunt persoane care nu suportă lavanda. De asemenea, persoane care nu au reacții alergice inclusiv la ingrediente la care nici nu te-ai gândit, mușețel sau gălbenele. Sunt persoane care au reacții alerge la nivelul pielii la aceste ingrediente, deși mușețelul și gălbenelele multă vreme toată lumea le-a comunicat ca fiind așa un fel de padalam padibum, adică cu astea rezolv foarte multe chestii. Ce vreau să vă spun este că pe site-ul Cancer Environnement, este un site în limba franceză, link-ul mi-a fost trimis de către Simona și Simona, îți mulțumesc încă o dată. Sunt extrem de multe informații aici, am să vă las link-ul în descriere. Dar ca idee, mesajele care sunt de aici este că toată cercetarea asta științifică care vrea oarecum să arate efectul parabenilor este încă în curs de elaborare. Sunt tot felul de date care au arătat că consumarea în special, deci înghițirea parabenilor prin medicamente, prin alimente care conțin asta, da, duc la un moment dat la niște dereglări hormonale, dar efectiv doar aplicarea topică, adică aplicarea pe piele, pe termen mai mult sau mai puțin îndelungat, nu poate fi încă susținută de studii care să spună, da, dom'le, dacă te dai sau cu creme care conțin paraben sau te dai cu deodorant care conține și el paraben, o să faci cancer sau altceva. Asta foarte interesantă pe care am aflat-o tot de pe acest site este că, efectiv, parabenii, în special metilparabenul, există în stare naturală, în concentrație slabă, în tot felul de alimente.
orz, căpșune, coacăze, în vanilie, în morcov sau chiar în ceapă sau în derivații lor, de exemplu în sucul de struguri. Deci inclusiv natura produce acești parabeni, ca să zicem așa, e adevărat, în concentrații foarte mici. Tot de pe acest site am aflat că parabenii se găsesc într-o listă de peste 400 de medicamente, deci se folosește în medicamente, se folosește deci metoda aceasta de conservare cu parabeni și în diverse produse alimentare. Ca atare, ca să nu mai zic că îi putem lua și prin inhalare. Cei care lucrează în domeniul profesional, de exemplu manicuristele, de exemplu, pe lângă celelalte porcării pe care săracele trebuie să le inhaleze din oje și mai departe, ia ca că mai au riscul să inhaleze și, și parabeni. Și sunt aici tot felul de date legate de tot felul de studii care s-au făcut, încerc așa să găsesc câteva lucruri care ar fi așa mai de interes, pentru că practic a apărut la un moment dat acel a fost la un moment dat un studiu prin care s-a găsit în țesutul cancerului mamar, țesutul pacientelor care sufereau de cancer mamar, s-au găsit concentrații destul de măricele de parabeni care s-au acumulat în timp. Studiul acesta vine undeva din 2004, un om de știință britanic, Philippa Darbre, bănuiesc că era o doamnă, care a publicat un document despre chestia asta, că a găsit urme de parabeni în țesutul, în mostrele de țesut al bolnavilor cu cancer de sân. Totuși, nu a fost destulă claritate dacă există o legătură directă între încărcătura asta de parabeni și declanșarea cancerului efectiv. Adică, acum dacă stăm să ne gândim, în țesutul acela, probabil, Doamne iartă-mă, când se fac probabil acele analize a țesuturilor tumorale, se găsesc diverse substanțe. Acum, ca să faci o legătură între, adică să găsești o cauzalitate, să spui, da, uite, am găsit asta și din asta s-a format sau s-a accelerat procesul tumoral, e ceva mai greu de demonstrat. Philippa Darbre a mers mai departe și a spus că oarecum toată această încărcătură de paraben pe care o avem noi în corp poate interfera cu procesul natural de producție a estrogenului și poate crește, să zicem, cantitatea acestuia în corp și de aici să declanșeze niște procese nu taman bune pentru corpul uman, și anume accelerarea unor procese de formare a unei tumori, poate afecta fertilitatea, iar chiar mai târziu, nu știu dacă neapărat în cazul ei, dar am mai văzut ceva tot ce timp prin chestiile astea, că poate declanșa o oarecare predispoziție către obezitate a copiilor mici, a copiilor, mă refer, care au fost născuți de mame care, să zicem, ar fi consumat produse cu foarte mulți parabeni. Până acum în Franța, Asociația Națională a Medicamentului, pentru că au un asemenea, să zic, organism al societății, al statului, care controlează toate aceste lucruri, spune că, până la urmă, singurul efect toxic care a fost găsit clar legat de parabeni este legat de risc, din 2011 încă, legat de riscul alergiilor cutanate atunci când se aplică local. La fel pot fi alergii ca urmare a înghițirii de produse ce conțin parabeni, ceea ce spun ei că este un fenomen rar. Ce trebuie să mai știm este că parabenii sunt destul de repede transformați de corp, astfel încât majoritatea moleculelor de parabeni libere sau conjugate ajung în urină, în pipi. Un detaliu despre care voiam să vă spun așa, din perspectiva unui om de marketing. Mie mi se pare că toată această criză cu antiparabeni, care la început la un moment dat, vai, nu mai folosiți parabeni, nu mai folosiți cosmetice cu parabeni, a încurajat oarecum
o orientare a oamenilor către alte produse care nu conțineau parabeni și care oarecum trebuiau să se marketeze într-un fel, un fel de mică mafia, adică ia să dăm noi în producătorii de parabeni, pentru că noi de fapt am descoperit un conservant mai interesant și vrem să îl vindem producătorilor de cosmetice și atunci hai să creăm isteria asta pe piață. Adică m-am gândit și la chestia asta pentru că nu ar fi prima dată când în industrie de asta de larg consum se întâmplă așa ceva. La fel cum a fost și păcăliți de chestia asta, că vai, cereale integrale sunt mai bune. Mai es. Toate mizeriile acelea de cereale de la colorate și nu știu, dar pe care scrie cereale integrale, nu sunt în niciun caz ceea ce ar trebui noi să consumăm ca cereale. Totodată noi, ca și ființe, nu avem o nevoie atât de mare de aceste cereale consumate dimineața în tot felul de combinații. Și un nutriționist bun vă poate confirma ceea ce vă spun eu, așa cum și o cosmeticiană sau o dermatologă cu experiență vă poate spune că până la urmă, dacă nu ai o alergie anume la acești parabeni, nu are sens să îi demonizăm atât de mult. Din documentul, din acest document, din acest link din Franța pe care o să vi-l las și vouă, așa cum v-am spus, Cancer Environnement, o să găsiți foarte, foarte multe informații și trimiteri către tot felul de studii. Până la urmă, dacă e să adunăm acum și să tragem așa o concluzie, eu, gândindu-mă la tot ceea ce consum, la mediul în care trăiesc, la toate lucrurile care au impact asupra vieții mele, îmi dau seama că nu pot să pun o relație de cauzalitate așa mono, unică, către un anumit lucru din viața mea de natură, să zicem, toxică sau chimică. Neapărat ce e chimic este astăzi, nu știu cum, Doamne, văzut mai rău, deși ne ținem cu dinții de toate aceste produse care sunt practic legate de evoluția chimiei ca știință, ca tot ce vreți voi. Practic astăzi cred că nici apă nu mai putem să bem dacă nu avem chimiști în jurul nostru care să analizeze compoziția apei și așa mai departe. Iar toate aceste nebunii care există de teoriile vis-a-vis de cancer, chiar, nu știu, discutând la un moment dat cu medicul meu de familie, chiar îmi zicea, păi zice, în curând o să ne zică ăștia că și dacă respirăm facem cancer. Pentru că practic și respirația în sine este un proces de ardere, nu? Tragem oxigenul acela care se duce apoi în celule, au acolo loc niște arderi, niște transformări și în urma acelor transformări, da, avem și energie, dar și o grămadă de reziduri. Viața omului modern implică foarte mulți factori nasoli, adică nu vorbim doar despre acești parabeni, vorbim de felul în care mâncăm, vorbim de sedentarism, vorbim de aerul pe care respirăm, vorbim de multe, multe alte lucruri, inclusiv de evoluția noastră ca specie, pentru că până la urmă, așa cum o grămadă de alte specii sunt pe cale de extinție, de unde știm noi că nici și noi intrăm pe acolo, pe de altă parte, povestea aceasta despre cancer, este fără început și fără sfârșit. Adică, practic, primele descoperiri și primele lucruri despre această boală care a întors, practic, omenirea pe dos, nu are până acum o chestie clară. Adică nu înseamnă că aud mereu, vai, mănânc chestia asta că este contra cancerului. Vai, beau suc de nu știu care, iau seleniu, mănânc nu știu ce ciupercă și așa. Sunt lucruri care, firește, contribuie la sănătatea ta, sunt lucruri care îți fac rău. Cred că nu trebuie să vină un om de știință să ne spună că dacă o să mâncăm multe porcării, zahăr și mâncare fast food, o să ne îmbolnăvim, adică riscul de îmbolnăvire este mai mare. Nu cred că trebuie să vină la fel un om de știință să ne spună că dacă facem exces de alcool, exces de țigară, dacă nu dormim, dacă stăm toată ziua cu ochii în ecrane și așa, clar vom avea un impact asupra sănătății noastre. Nu cred că trebuie să vină un om de știință să ne spună că dacă o să fim atât de sedentari și să ajungem să nu ne mai putem apleca nici să ne legăm șireturile din cauza burții și a excesului de greutate, iar o să ne fie rău. Sunt o grămadă de lucruri care impactează viața pe care noi, de altfel, noi ca ființă, ca om, ne-am creat-o și hai să fim serioși. Eu una sunt dependentă de toate aceste evoluții ale societății. Am nevoie de creme, am nevoie de produse cosmetice, am nevoie până la urmă și de un suc conservat, pentru că nu o să stau să-mi fac în fiecare zi, bine, nici nu-i sănătos. Uite, și asta e ideea cu suc de fructe, că ne-a intrat la un moment dat în prostul obicei să ne facem suc de fructe, dar nu să consumăm fructele ca atare. De asta, practic, și pe copiii noștri am cam învățat să stea cu suculețul în mână decât să roadă un măr sau un morcov. Așa că e foarte greu să spui despre un ingredient sau despre altul
că este nociv sau nu. Preparaben nu am citit acum prima dată și nu a fost, să zicem, doar acum această perioadă, dar care, să zic, în care am fost mai interesată. Despre parabene am citit de foarte multă vreme, am căutat așa atât cât păduce mintea, pentru că nu sunt un om de formație chimist, n-am nici măcar vreo predilecție personală spre acest domeniu, spre chimie, spre zona asta de știință, mai de laborator. Dar tot ce pot eu să spun, din tot ce am citit și așa, nu cred că parabenii au, prin aplicare topică, mai ales în aceste procentaje care au fost verificate și paraverificate, atenție, sunt ingrediente care sunt folosite de aproape 100 de ani, da? Deci n-am început să folosim parabenii în cosmetice de azi, de ieri, ca să avem așa niște teorii. Sunt o grămadă de studii făcute și, până la urmă, de dovezi vii în viața noastră. Toată această aplicare pe piele a acestor produse nu știu dacă neapărat poate declanșa o tragedie de acest gen, cum ar fi cancerul sau alte boli, mai știu eu de care. În mod cert, abuzul de orice produse cu impact toxic nu este bun pe termen lung. Adică, chiar și eu, care sunt mare pasionată de skincare, o să spun aici tare și răspicat, abuzul de cosmetice în mod cert nu face bine odată pielii, da? Și automat și sănătății, pentru că, până la urmă, pielea este cel mai mare organ al corpului uman și aia e. Asta nu înseamnă că nu trebuie să ne hidratăm, asta nu înseamnă că, dacă totuși în timp observ că pielea se usucă și așa, să zicem că ești o persoană care, gata, eu nu mai vreau să folosesc cosmetice, tot o să trebuiască să folosești ceva, tot trebuie să ne spălăm, tot trebuie să ne hidratăm ușor, numai că poate implică din partea noastră un pic de atenție și de echilibru. Adică, bun, sunt atent și la parabeni, dar, slavă Domnului, trebuie să fim atenți și la multe alte ingrediente, nu doar la parabeni. Dacă e mai sigur să folosim produse fără parabeni sau nu, chiar nu știu ce să vă spun. Eu una nu am să mă opresc în a folosi produse cu parabeni, însă voi folosi produse ale brandurilor cât mai cunoscute, cât mai vechi, pentru că și asta pentru mine este un oarecare detaliu important. Una este o marcă care este pe piață de niște zeci de ani și face niște lucruri, parcă am mai multă încredere decât un brand care abia a apărut pe piață și despre care nu se știe de unde vine, cum vine și nu prea a mai folosit nimeni produsele respective. Pe de altă parte, slavă Domnului, avem acum suficiente informații, pentru că, uite, eu cândva eram fană Lancome, acum în ultima vreme nu prea am mai înțeleg bine cu produsele Lancome și, într-adevăr, am observat că formulele lor la unele produse nu sunt chiar cele mai fericite, cum și la produsele L'Oréal Paris sau la diverse alte produse. Nu pot să dau... sunt produse de la Dior care nu-mi plac, sunt produse de la Chanel care nu-mi plac, sunt produse de la Guerlain pe care nu le-aș recomanda. Deci nu e vorba doar de branduri, adică e vorba și de branduri care îmi plac din punct de vedere senzorial și mai departe, dar care știu că nu sunt poate cele mai sănătoase pentru piele. Totodată nu mă duc nici în extrema cealaltă, vai, să vorbesc mai produse bio, mai produse organice, pentru că acolo nu am o garanție 100% că neapărat dacă le folosesc sunt și eficiente și au și efectele pe care le scriu ei acolo pe cutie. Ca să sumarizez, eu voi folosi în continuare cosmetice cu parabeni, am încredere că producătorul va respecta acel procentaj impus de toate reglementările în vigoare. Personal, am început deja încă de anul trecut să încerc o scădere a consumului de cosmetice per total și chiar mi-am propus la un moment dat să vă vorbesc și despre o chestie pe care încerc să o fac din când în când, se cheamă, cum faceți voi, am observat că acum este o modă pe piață de a face acest intermittent fasting, adică să nu mănânci câteva ore sau să nu mănânci o zi și așa mai departe. Încerc și eu să am zile sau jumătăți de zile în care să nu folosesc niciun produs cosmetic și anume să las pielea așa cum e. Și am făcut experimentul acesta în ultimele 6 luni, de câteva ori. Nu v-am povestit despre el pentru că aveam așa un plan să fac chestia asta, apoi să vorbesc despre paraben și apoi să încep să fac clipuri și despre alte ingrediente. Și vreau să vă spun că e interesant până la urmă să vezi pielea ta, cum este ea așa, fără
fără o cremă, fără un ser, fără așa mai departe. E adevărat, mi-a fost foarte, foarte greu să nu folosesc un produs de curățare, adică să mă spăl doar cu apă. Deși fac chestia asta de obicei dimineața, dimineața nu folosesc produs de curățare, doar seara folosesc. Dimineața folosesc doar apă, dar clătesc fața de câteva ori foarte bine și apoi vin și cu apă termală. Și a fost interesant. Deci încep să includ în rutina mea și genul acesta de, cum să-i zic, skincare fasting. Din când în când să nu folosesc niciun produs de skincare. Bun! Sunt foarte curioasă de reacția voastră, sunt foarte curioasă ce reacții veți avea și ce păreri veți avea și mai ales ce informații veți aduce și voi, pentru că sunt foarte sigură că printre voi sunt oameni care deja s-au interesat și poate au fost mai concentrați pe acest subiect al parabenilor, să zicem. M-aș bucura să văd păreri lăsate aici în comentarii și aștept așa niște propuneri despre ce alt ingredient doriți să fac același tip de clip, așa cum am făcut despre parabeni.